Salut și ne-am găsit la un episod de Minecraft pe acest canal. Bă! Salut și ne-am găsit la un episod de Minecraft pe acest canal. Astăzi ne jucăm... Astăzi ne jucăm... Skywars. Nu uitați să vibrați acel buton de like și pe acela de subscribe. Și clopoțelul. Și noi vom trece la treabă. Mihai, sper că... Bravo! Suntem pe serverul Minecraft din România.ro și am uitat ce vreau să spun. Este non-premium. Mihai, vorbește și tu. Am uitat să menționez ceva. Mihai este alături de noi astăzi. Vă rog, aplaudați. Voi juca meciul ăsta așa, ca un yeti. Ok. Și eu tot direct sabie de diamond. Și eu tot cu sharpness. Bă, nebunul! Ăla mi-a luat cu o fucking săgeată jumătate de viață. Bă, nu parcă erau două. Unul e sus. Bă, dar mie mi-a dat numai șosete și cască de diamond. Și n-am ce split. Da, I'm fucking rip. Mi-am și dezactivat hack-ul. Mă rog, glumesc, n-am hack. Dar Mihai poate are. Mă, oamenilor, ce facem? Cum îndrăznești? Ok, căzui în void. Hai să ne uităm și noi la Mega Mihai. Ia uite ce-i făcut Legolas-ul. E plin de săgeți. Ia uite acum cum îmi pierd eu jumătate de episod. Așteptând după Mihai, care Mihai așteaptă după Legolas. Probleme. Prefaceți-vă că n-ați auzit nimic. Ce faci, mă, tu, Legolas? Bravo, mă, băiatule. Ia uite-l și pe al doilea Legolas. Mai ești tu cu doi... Mai ești tu cu doi proști. Nu știu. Stai că îmi tot dă warning-uri dacă mă apropie de tine, prea tare. Vezi că mai vine unul. E tot Legolas-ul. Și vine unul prin spatele tău. Amândoi se uită la tine. Duhnește-a target. Vezi că vine. E în spatele tău. Ești mort. Și boom! Hai bă, băjeților, să ne vedem. Nu. Eu trebuie să am videoclipurile deja făcute. Haideți, bă, băjeților, să mai intrăm pe un meci, de ce nu? Nu din nou mapa asta. Unde te ascunzi, mă?
Chestplate de diamond. Foarte frumos. Până acum am început bine. Hai să vedem ce îmi dă din aceste minunate chesturi. Te rog să vie. Ok, meciul ăsta e rip, Alinio. Bă, nebunule, cum te găsești să dai numai în mine? Bă, nu-i simțit tu. Marș în void. Toți morți, tiraniții. Oh, am făcut rank. Am dat rank 5 aparent. Nu! De data asta la mine duhnește target. Doi proști trag după mine bacu bulgar, bacu săgeți. Putea target, rău de... Ia uite timerii. Pe solo, normal. Tocmai l-am nimerit cu arcul pe unul pe nume Pipi Gold. Și pe unul telecomanda 1, 2, 3, 4. Bă, nebunilor! 3 var... A, veni alt prost. Normal, ce se putea întâmpla? Hai să vedem Megani. Hai. Aha. Mai 2 inimioare. 2. Hai, Mihai. Sper să mori mai repede. Ai murit. Sper să mor mai repede. Ai murit. Hai, Mihai, ieși din meci. Ieși, mă. Stai să mă uit puțin. Avem 7 minute. Mai facem câteva meciuri. Nu din nou mapa asta! Dacă vreți, probabil mâine. Are niște mici probleme momentan. Dificultăți tehnice. Iarăși n-am sat. Mihai. De ce ai oprit camera? Dacă ți-e frică să nu te vadă nimeni pe video, să știi că tu nu te vezi. Ți-ai dat singur poison. După cum ați auzit, Mihai are niște dificultăți tehnice. N-avem ce-i face. Ia uite-l, mă, cum bagă regeneration el. Hai, fugi. Mamă, fița, warning-urile să-ți fie. Ce ai găsit acolo? Sabie de diamond.
Hai, boss, fugi și aruncă-te în void. Ai murit. Ești mort. Ești mort. You are dead. Stai să văd cât... Avem 10 minute. Mihai, mai ai timp de 2 meciuri. Mihai? Nu? Ok. Hai să ne deschidem și noi unul. Hai să ne deschidem și noi unul. Aparent Mihai a murit. Aparent Mihai a murit, condoleanțe. Băieților, mai jucăm 2 meciuri. Ok, Mihai trăiește în continuare. Mihai are înviat din morți. Bravo, te-a băgat cu mine în echipă. Alex, poți să-mi Ce? am o problemă, nu știu, o chide. Închid, mă. V-am spus, dificultăți tehnice, fraților, nu avem ce face. Mă rog. Ai murit? Bravo. Mihai. Bă, fraților, cred că acesta va fi ultimul meci de pe ziua de astăzi. Mihai, lasă-mă pe mine să le iau pe alea de jos. Nu, am spus ăla de jos. Ai luat o sabie de Diamond în plus? Dacă vrei îmi dau sabie, te uit. Îmi dau niște înderpăruri. Aparent am avut și eu niște dificultăți tehnice. Eu am un golden apple enchantat. Și am unul. Bravo. Uite-l cum zboară, mami. Wow. Nu pot să cred. Nu pot să cred, eu am fugit în centru și tu ai murit. Knockback, nu knockback. Ia uite ce prost e ăsta. Olele, fuck. Mamă, cât sunt aici, mâncați-aș gura ta. Run! Am murit.
Mai băgăm un meci. Nu mă satur. Vreau măcar o dată să câștig. Haide, frate, știu că pot. Sorry. Tu ești? Ho, ho, ho! Dacă pun mâna pe sabie să vezi ce ai făcut, ai... Te-ai dus. Și eu am pus mâna. Chiar pe 2 săbii am pus eu mâna deja. Nu. Ia uite-l pe Legolas 2. Marș, mă, nesimțitule. Trăiți ar familia să-ți trăiască. Nu l-ai. Vreau sabia ta. Mihai, vrei să-ți spun ce înseamnă asta? Se numește puțin skill și mai este și o tactică. Se numește... Nu. Se numește, cum ar spune ei, Rafael, îmi bag piciorul și bat tot ce prind. Fucker, dacă îl bat, dacă l-aș bate, nu te cred. Ce face băjeți? Mă rog. Fraților, cam atât a fost cu acest episod. Eu sper că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați un like, un share și un subscribe. Și eu am fost Rel și ne vedem data viitoare.